Salutare Norbert, Vali Porciștea nu te deranjează. Am făcut o scurtă pauză, suntem pe drum către cursul, ce facem noi toată ziua, dar am zis, hai să mai luăm câteva secunde să-ți urez la mulți ani. Am auzit că e ziua ta. Sper că am nimerit bine, nu? La mulți ani, toate cele bune. Ciao! Hello Norby, it's Martin Koci. I just want to wish you a very happy birthday and to enjoy rally as you do now. Norbert, Boldog Suleteșna pod sau așa ceva. Și colegul, uite, unde? Uite, colegul din spate îți transmite la cât mai multe curse și cât mai multe beri. La mulți ani să crești mare. Salutare Norbi, din partea echipajului Andrei Gârdofan și Doru Vraja. Îți urăm un sincer la mulți ani. Multă sănătate, fericire și tot ce-ți dorești. Ne vedem pe probele speciale. Ciao! Salut Norbi, îți doresc să ai cea mai faină zi și sper să ne vedem cât mai mult pe probele speciale. La mulți ani! Istenítésen sokáig Norbi, cel mai simpatic și mai pozitiv habarnist. Hi Norbi, la mulți ani. Have a nice day and happy birthday. Hai, salut și la mulți ani! Ce faci, domnă? Îmbătrânești și tu? Nu te lua după ăștia cu chelie ca mine. No. Toate cele bune și încă o dată la mulți ani. Al tău, Andrioju. Norbi, la mulți ani! Să fii sănătos, să ai parte de tot ce îți dorești, să ne vedem la curse din ce în ce mai des, dar nu ca ultimele dăți când am abandonat sau ne-ai scos de prin șanțuri, să ne vedem în alte circunstanțe, dar ce voiam eu să zic este că îți doresc numai bine, să fii sănătos și toate cele bune. Te pupăm și un călduros la mulți ani încă o dată. Salut Norbi, Ioan Mihuț aici, la mulți ani și toate cele bune. Norbi, la mulți ani! M-a distrat foarte tare și aș vrea să râzi și tu, pentru că cel care a făcut complicitatea asta, respectiv șprițarul nostru Ervin de la Brașov, a zis că încă mă cunoști, ceea ce pentru mine a fost un mare compliment. Mă bucur, așa că îți spun la mulți ani, să fii fericit și să te bucuri foarte mult de sportul ăsta care ne place nouă, cât o mai fi el, cu benzină, cu turbină, cu motoare și așa mai departe, până când o să înceapă să țiuie mașinile de curse. Așa că să fii fericit, să fii sănătos și să îți atingi absolut toate obiectivele pe care ți le propui. Toate bune, la mulți ani și distracție plăcută. Ceau! La mulți ani, Norbi! Îți urez să ne vedem cu bine pe probe atât în România, cât și în european, cât și în mondial. Hai, Boldog, sunt ceva acolo pe ungurește. Ciao! Ciao, Norbi, habarnistule, la mulți ani! Să rămâi la fel de pasionat și iubitor de raliuri și să ne vedem cu bine la nou VRC. Până atunci să te distrezi cât mai mult. Te pup, pa, pa! Hello Norbert, I just wanted to wish you a very happy birthday and I hope you have a great day and a good party. La mulți ani, Norbert, îți doresc multă sănătate și să adaugi cât mai multe raliuri ca și spectator la colecția ta, care este deja impresionantă. La mulți ani, multă sănătate, să ne vedem cu bine pe probe. Băi, Norbi, ca de la un habarnist la altul, la mulți ani. Aparent la 30 de ani abia începe viața, așa că e toată viața înainte. Te pup și să ne vedem pe probe. La mulți ani, Norbi, să fii sănătos, să ți se îndeplinească toate dorințele și mulțumim tare mult pentru toată susținerea ce ne arătați la fiecare cursă. Să știți că de fiecare dată când vedem un tricou roșu pe margine, apare un zâmbet sub cască și vă mulțumim pentru asta. Distracție plăcută! Salut, Norbi! Frații Budai îți urează la mulți ani, multă sănătate și tot ce îți dorești să se împlinească. Ciao! Hi Norbert, happy birthday, welcome to 30 from Simone Campedelli. Ciao! Szia Norbi, boldog 30. születésnapot kívánunk neked a TB Racing nevében, legyél jó! Szia Norbi, Isten éltessen sokáig, jó egészségben, és minden jót kívánok neked a 30 éves szülinapodra, és még a megszokott kívánságok mellett
szeretnék neked valamit mondani. Régen egy nagyon jó haverod azt kérdezte tőlem, hogy honnan láthassa a legjobban a ralit. Neki azt válaszoltam, hogy az autóból. Azt kívánom neked, hogy sikerüljön neked is egyszer legalább az autóból végignézned egy ralit. Isten éltessen sokáig. Szia! Norbike, Dani Ungur îți transmite la mulți ani de la Cluj. Oricând tu știi că ești bine primit în clubul nostru, Dani Ungur Racing, bineînțeles. Și tot ce-ți dorești să ți se împlinească, să nu uiți de fair play în sport și mi-aș dori cândva chiar să-l practici, nu numai să te vedem pe margine. Mult succes și multă sănătate de la Cluj. Ciao! Szia Norbi! Szia Norbi! Azt halljuk, hogy szép kerekszámhoz érkeztél el. Úgyhogy Isten érdessen nagyon sokáig. Isten érdessen. Szia, szia! Ciao. Ciao. Salut Norbi! Îți urez la mulți ani, de aici din locul în care tu ești cel mai fericit, la VRC. Sper să ne vedem cât mai curând pe probe și până atunci, hai să bem! De bakmolyom te, boldog szülinapot, sok egészséget és kár, hogy nem vagy itt. De lehet jövőben. Ciao. La mulți ani, Norbi, sau Boldog Suleteșnapot. Îți doresc sănătate, bucurii, multe curse, multe VRC-uri unde să te duci să te distrezi și multă bere. Asta e pentru tine. După bandă, după bandă! Nu ne mai reprezinți! Sună-mă înapoi, sună înapoi, că trebuie să dea să duc. Îți face bagajul, cred că mi s-a lăsat.